Nu că de ce la oameni le iese coșuri pe față și cum să faci ca ele să treacă. Am fost în vacanță în Italia și acolo mi-am permis toate, și pizza, și macaroane, și înghețate, și de toate. Când am venit acasă, nu am revenit la dieta mea normală în care mănânc fără gluten, fără ouă și fără lactate. Și m-am ales ca așa o față. Acum, de ce el iese? Toate coșurile care ies la toată lumea sunt infecții cu streptococi, nu de la hormoni, sunt infecții cu streptococi. Ceea ce storci din acel coș sunt celule ale sistemului tău imunitar moarte care tu le storci, puroiul ăla. Acum, ca ele să-ți treacă, tu trebuie să încetezi să mai mănânci gluten, ouă sau lactate, pentru că anume acești streptococi se hrănesc cu aceste alimente. Încetezi 2 până la o lună să mănânci aceste alimente și fața ta o să fie curată, din nou. Vii înapoi la acest videoclip și scrii care e rezultatul. Salvează videoclipul, că o să trebuiască.